Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să vă binecuvinteze. Începe o nouă săptămână și continuăm să studiem Cartea Esterei. O carte care ne vorbește despre ce s-a întâmplat într-o împărație, dar ce se întâmplă în această împărație ne ajută să înțelegem unele lucruri care se întâmplă în împărația invizibilă. De multe ori, lucrurile care le vedem sunt doar umbra lucrurilor care nu le vedem. De exemplu, Dumnezeu îi spune lui Moise, construiește cortul după viziunea care ți s-a arătat pe munte. Deci, într-o viziune, într-o dimensiune spirituală invizibilă, i s-a arătat, da, Dumnezeu i-a arătat, a văzut un cort, a văzut planul și el acum reproducea ceea ce a văzut în înălțime, pe munte. Deci acum când copiii lui Dumnezeu puteau să vadă cortul construit de Moise și de toți aceia care erau meșteri, ca să zic așa, când ei se uitau la cortul, ei nu au văzut ce Dumnezeu a arătat lui Moise în viziune. N-au fost acolo sus pe munte, dar Moise reproduce după modelul de pe munte. Deci, deși ei nu au fost acolo, acum prin acel cort care era prezent, care ei puteau să-l vadă, într-un fel și ei aveau acces la viziune de pe munte, unde Dumnezeu a arătat cum trebuie să fie cortul. Deci, multe lucruri care le vedem aici sunt o umbră sau o reproducere, poate nu neapărat perfectă, dar un fel de reproducere a unor lucruri care există sus. De exemplu, poți să te plimbi în oraș și să vezi le palais de justice, cum se zice, Palatul Justiției, sau nu știu cum se numește, cum se zice în mod corect. Adică fiecare oraș este un loc unde, să zic, e judecătorul cel mai mare și celălalt judecător unde se judecă treburile. În franceză se zice Palatul Justiției, ca să zic așa. Și atunci când vezi, de exemplu, un astfel de loc unde e un judecător, să zic, principal, sunt alți judecători, oameni sunt aduși, se deschis cărți, sunt plângeri, sunt avocați și așa mai departe. Când tu te uiți la asta, te uiți la o umbră a ceea ce există în cer. A ceea ce există într-o altă sferă mai înaltă. Căci Biblia spune, Biblia, de exemplu, numește pe Dumnezeu judecătorul cel drept. Apoi Biblia ne mai spune despre diavolul, zice așa, ci dușmanul vostru, diavolul, cel care părâșul fraților. Deci este un părâș. Cineva care depune o plângere. Exact cum se întâmplă la palatul de justiție, la curtea, să zic, unde se judecă. Dar vine un părâș care depune o plângere. Apoi vei mai citi că Domnul Iisus stă la dreapta Tatălui și mijlocește pentru noi. Este avocatul nostru. Exact cum se întâmplă și pe pământ. Sunt cei și este acuzat. Adică tu și eu. Da? Deci, deși să zic că unde se judecă treburile, să zic aici pe pământ, nu e la fel de perfect ca în cer, da? Sunt mari diferențe. Da? De exemplu, aici pe pământ, oameni, de exemplu, dacă cineva e acuzat de o crimă, au nevoie de dovezi. În cer, judecătorul nu are nevoie de dovezi pentru că are toată viața ta, nu numai viața ta, dar și intențiile tale, totul e deschis înaintea lui. Da? Deci e o judecată de un alt nivel. Dar totuși, pământul, ceea ce vedem pe pământ, deși nu este reflexia perfectă, dar este o umbră și putem să ne dăm seama, da, există un judecător, există un părâș, există un avocat și este cel care este, să zică, acuzat.
Am vrut doar să-ți dau un exemplu ca să vezi cum multe lucruri poate care le vedem pe pământ și poate nu stăm să ne gândim, ne reproduc, ne dau anumite realități, adevăruri care sunt în lumea invizibilă sau în lucrurile veșnice, ca să zic așa. Și aici avem o împărație, da, multe lucruri nu sunt perfecte în această împărație, dar ne învață multe principii care sunt valabile în împărația lui Dumnezeu și e bine să le cunoaștem și să schimbăm mentalitatea noastră, modul nostru de a acționa, de a face lucrurile bazându-ne pe lucrurile care le descoperim, pe principii și legile, cum funcționează împărația lui Dumnezeu. Și am ajuns la punctul unde Vasti face greșeală să nu aibă claritate, să primească o poruncă de la împărat și ea să răspundă la soțul ei. Dar era împăratul care vorbea, deci trebuia să răspundă la împărat. Și acum ce se întâmplă mai departe? Și azi dimineața o să vedem un alt principiu în împărația lui Dumnezeu. Biblia zice, este verset capitolul 1. Știu că suntem în capitolul 1, dar înaintăm, puțin înaintăm. Hai să citesc versetul 14 și 15. Avea lângă el pe Carșena, pe Șetar, pe Admata, pe Tarsis, pe Meres, pe Marșena, pe Memucam, 7 domnitori ai Persiei și a Mediei care vedeau fața împăratului și care avea locul întâi în împărație. Ce trebuie, a zis el, să se facă împăratesei Vasti după lege? Pentru că n-a împlinit ce i-a poruncit împăratul Ahasveros prin foame. Ce trebuie să se facă împăratese Vasti după lege? Biblia vorbește despre Dumnezeu zicând despre El că e Cel care judecă fără aparținere. Cel care judecă fără aparținere. Atunci când într-o împărație, porunca împăratului nu este respectată, se cer anumite socoteli, dacă pot să zic așa, de fapt, se cere o judecată. Asta se întâmplă. Regele întreabă la cei domnitori ce trebuie să facem, ce trebuie să se facă împăratese. Și e foarte interesant, zice așa, ce trebuie să se facă împăratesei Vasti după lege. Tot o numește împăratese. Dar zice ce trebuie să se facă pentru ea după lege. Adică chiar dacă este împărăteasă, nu există o altă lege pentru ea, pentru că este împărăteasă. Nu. Ce trebuie să se facă după lege, care este legea, care este pentru tuturor. Când nu ascultăm de cuvintele unui împărat, sunt conștiințe, sau cum zicem, da? Conștiințe, așa. Și asta e foarte important de văzut și apoi un alt lucru care vedem aici. Deci, împăratul stă la o întâlnire unde se va hotărâi o judecată pentru împărateasă, adică soția. Și nu pentru că ea e soția lui, că nu o să se ia nicio măsură. Nu. Dumnezeu judecă fără aparținere.
Asta este foarte important să ne reamintim asta. Pentru că uneori putem avea impresia, ok, că suntem copiii lui și atunci cumva scapăm de principiile lui. Cumva, dacă nu respectăm principiile lui, e cât de cât ok, pentru că oricum suntem copiii lui. Nu. Și există un text, o să-l citesc, dar înainte să-l citesc, și vreau să vedem aici, regele pune întrebare. Ce să facem? Domnitori care erau sus aproape de ei, cei care aveau locul din tâi, vin și vedem că sunt înțelepți. Pentru că ei vin și spun, de fapt, la versetul 16, Memucam a răspuns înaintea împăratului și domnitor. Nu numai față de împărat s-a purtat rău împărăteasă Vasti, ci față de toți domnitori și toate popoarele care sunt în toate ținuturile împăratului Ahasveros. Căci faptul împăratesei va ajunge la cunoștința tuturor femeilor și le va face să ne socotească bărbații. Ele vor zice, împăratul Ahasveros a poruncit să-i se aducă înainte împărăteasă Vasti și ea nu s-a dus. Și din ziua aceasta, craiesele Persiei și a Mediei, care vor afla de fapt împăratesei, vor vorbi tot așa tuturor capetenilor împăratului, de aici va veni mult dispreț și mânie. Regele era înconjurat de oameni înțelepți. Memucam zice, nu, înainte să vorbim despre ce o să facem, hai să vedem implicațiile ceea ce a făcut el. Pentru că ce a făcut ea nu a făcut doar împotriva ta, împăratul. Fapta ei, pentru că tu ai invitat-o în fața tuturor și ea nu a vrut. Deci oamenii au văzut clar că n-a venit. Fapta aceasta o să se ducă pe internet, pe rețele sociale. Toată lumea va afla. Și atunci, acest om înțelept, cunoscând natura omului, zice, și știi ce o să se întâmple? Unele femei nu o să mai respecte bărbatul ei și când bărbatul ei o să întreabă, dar cum de azi pe mâine, de când stai pe rețea asta socială, ce ai citit acolo de nu mai respect cum respectai de obicei, ei o să aibă un argument puternic. Chiar și împăratul, în public, ca și împărat, a chemat împărăteasă, i-a zis nu. Tu ești mai mic decât împărat, așa că stai cu minte acolo. Memucam și-a dat seama că fapta ei nu este doar împotriva împăratului. De fapt, atitudinea ei va fi cunoscută și o să se ducă în mod viral. Da? Ca un virus o să se ducă în mod viral o anumită atitudine de dispreț față de bărbați. Și aici vedem un lucru important în împărăție. Cum se judecă în împărăție? Nu se judecă doar ce ai făcut, se judecă impactul. Nu știu dacă te-ai pus vreodată întrebarea, dar eu mi-am pus vreodată întrebarea. Stai puțin. Iadul este făcut pentru diavol și îngerii lui. Și totuși în iad vor fi oameni. Cel care înșală tot pământul va fi aruncat hai să zic, acum vorbesc în mod, ca să înțelegi ce vreau să zic, va fi aruncat în închisoarea universului de cea mai mare securitate, unde sunt cei mai mari criminali. Există, de exemplu, în lume, ai închisori, să zic, generice, știi? Da? Dar ai închisori specializate cu cei mai mari criminali. Și acolo, sistemele de securitate
sunt mult mai mult ridicate decât la o închisoare normală. Și atunci există, ca să înțelegi ce vreau să zic, când, de exemplu, auzi, cutare a fost trimis la Alcatraz. În fine, era o închisoare de mare securitate, nu știu dacă mai există, în fine. Sau e poate chiar o ficțiune. Dar când auzi, cutare a fost trimis acolo unde sunt cei mai mari criminali, n-ai nevoie să știi ce a făcut, știi că nu a intrat la Carrefour să fură bomboane. Pentru că dacă intrase la Carrefour doar și a furat bomboane, nu ajunge la închisoare unde sunt toți mai mari criminali. Și asta este problema. Zic, cum cel care înșală tot pământul, Satan, diavolul, i-a aruncat într-un loc și apoi alți oameni care nu văd că au înșelat lumea întreagă cum a făcut el și totuși sunt aruncați în același loc. Cumva mi se părea, zic, ok, el merită, ok, și ei merită dacă nu l-au primit pe Dumnezeu, dar chiar aruncat în același loc ca el. Și apoi am realizat un lucru. Nu e vorba doar de ce au făcut, dar e vorba de impactul global la ce au făcut. Pentru că gândește-te așa, un om care refuză să-L primească pe Hristos, decizia lui nu are impact doar în viața lui. Pavel merge și spune, nimeni nu trăiește sau moare pentru el. Decizia lui nu este doar pentru el, pentru că din moment ce el a zis nu lui Hristos, are un impact global în sensul că există oamenii care nu vor auzi de Evanghelia din cauza lui. Pentru că dacă s-ar fi întors, unii oameni ar fi auzit Evanghelia și probabil Evanghelia de la o persoană apropiată. Marturia unei persoane apropiate și alții s-ar fi întors la Dumnezeu. Dar pentru că el a zis nu la lumină, o consecință este că în mod global și alții vor fi privați de asta. De cel care spune nu la Hristos, nu e vorba doar că a zis nu pentru el, de fapt a zis și nu pentru alții. Adică acțiunea care a făcut are consecințe asupra altor oameni. Și știu că asta poate deranja pe unii. Mi-amintesc odată când vorbeam de asta, cineva m-a întrebat, pe nu, ce spui tu? Tu crezi că Dumnezeu poate să pună soarta altor oameni să decide prin acțiunea unui om și alții să aibă conștiințe, crezi că Dumnezeu poate să facă asta? Și am pus o singură întrebare, simplă. Am zis, ce a făcut Adam? A avut impact pe toată rasa umană? A zis da. Ok, ai răspunsul. Ceea ce facem nu este doar pentru noi. Tot ceea ce facem are un impact global, de fapt. Că nu te rogi, asta are un impact global. Nu e doar vorba că nu te-ai rugat. Că nu spunem despre Iisus Hristos în jurul nostru. Nu e doar vorba că cei apropiați de ai noștri nu sunt mântuiți. Nu. Are un impact global. Când omul a fost pus pe pământ, era... va trebui să mă apropie de încaire. Când omul a fost pus pe pământ, era singur să domnească un pământ întreg. Adam și Eva erau singuri la început. Dar Dumnezeu l-a creat pe om ca să aibă un impact global pe pământ. Deci acțiunile tale nu se limitează doar la casa ta, la biserica ta locală. Nu. E important să știi că ai un impact global. Chiar dacă nu ești cunoscut. Pentru că în împărăție nu se vede doar fapte.
se cântărește ce se întâmplă în mod global în împărăție din cauza fapta ta. De aceea, de exemplu, Scriptura spune, și de asta trebuie să vă rugați pentru cei care chermuiesc, pentru cei care învață. Biblia zice să nu fie mulți învățători, că ei vor fi judecați mai aspri. Mai aspri. De ce? Pentru că prin ceea ce spun ei, pot apropia oameni de Dumnezeu sau pot îndepărta oameni de Dumnezeu sau pot adormi oameni. De aceea vor fi judecați mai aspri. Pentru că nu e de vorba doar că ei spun ceva. E vorba că ceea ce spun are un impact global. Intră în mintea oamenilor și lucrează acolo. Dacă este cuvântul lui Dumnezeu, slavă lui Dumnezeu să aduce roade. Dacă este altceva, oamenii sunt otraviți. Este important să începi să te vezi ca unuia, ca o persoană care acțiunile tale au un impact global. Nu se limitează doar la viața ta. Însă în egoismul nostru așa gândim, e viața mea, e nu știu ce, e tralala, tralala. Nu. Nimeni nu trăiește pentru el și moare pentru el. Căci tot ce faci are un impact. Dincolo de simplă ta viață. Cei care îl refuză pe Hristos nu au refuzat doar pentru ei. În mod global, alții din cauza lor nu vor auzi Evanghelia poate. Deci Vasti nu este judecat doar că a zis nu. Se cântărește mai întâi, ok, ce a zis, ce impact are asupra împărăției. Au zis, o să se ducă viral o neștiinstire a bărbaților de către soțiile lor. Ok. După ce s-a cântărit asta, s-a luat judecat. Dar azi dimineața să mă opresc aici. Dumnezeu să te binecuvânteze, nu trăiești doar pentru tine.